Și mai venit o barcă? Aha. Mică, frate, vine. Dar ți-am spus, era și mai mică. Uite, vezi? Uite Duna, acum o vezi. Da, mă, se vede, uite. Dar să vezi că o să mai scade, dacă mai scade, să mai duci o dată mai încolo. O să mai scade o porțiune, știi? Hai să mai vezi tu. Da. Hai să mai vezi o porțiune până la unde umbra. Așa a fost acum câțiva ani. Eu știu la pod, acolo, la tunel m-am băgat. Și tu te-ai băgat acolo pe stație? Da, și scaut. Uite așa din alt, tunelul. Da. Cobor jos cu mine și filmez acolo. Păi nu vrei să vezi tunelul, că nu mai să nu vezi așa des pe ăla. Aici mi-a luat pe picior, am trecut. Acum 2 ani, dar nu pot. Hai. Uite, așa m-am făcut întindere atunci. A căzut de sus, nu știu ce. Spune omul ăsta. A căzut? A căzut în coate, în Cap. Pe sus de pe aici, a vrut să coboare. E, mă, băiatul ăla zicea, e, iar e epilepsie. Deci de ăsta, o fi o amețit, cine știe ce e așa? Mai are stare, mă, cu peștele roșu. Gata.